Iisus Hristos este Domnul și ziua de astăzi este dăruită de Dumnezeu nouă ca să ne închinăm Lui, să-i dăm Lui toată cinstea, toată închinarea și toată gloria, binecuvântat să fie Domnul. Domnul să păzească pe cei care sunt că poate pe drum să vină casa Domnului, să fie cu ei într-un mod deosebit și dorim ca în această seară Domnul să-i prezente în locul acesta, să se atingă de inima ta, să se dea pacea Lui, să-ți dea iertarea Lui și astfel, sfințiți și crățiți de El, să puteți să venim în prezența Domnului la cina Domnului această dimineață. Este pentru a doua oară anul acesta când suntem la cina Domnului și vă vin la cuvântul Dumnezeu la cartea Exodul, la a doua carte a Bibliei, pagina 70,
capitolul 12. God's word for this morning is from Exodus chapter 12, verse 1 through 14. Follow us on the screen as we read God's word in Romanian. Exodul capitolul 12, versetul 1 la 14, inclusiv în această dimineață. Așezarea Paștelor. Domnul a zis lui Moise și lui Aron în țara Egiptului, luna aceasta va fi pentru voi cea dintâi lună. Ea va fi pentru voi cea dintâi lună a anului. Vorbiți întregii adunări a lui Israel și spuneți-i, în ziua a 10-a acestei luni, fiecare om să ia un miel de fiecare familie, un miel de fiecare casă. Dacă sunt prea puțin în casă pentru un miel, să-l ia cu vecinului cel mai de aproape, după numărul sufletelor, să face socoteala cât poate mânca fiecare din mielul acesta. Să fie un miel fără cusur, de parte bărbătească, de un an. Veți putea să luați un miel sau un ied. Să-l păstrați până în ziua a 14-a a lunii acesteia și toată adunarea lui Israel să-l junghe seara. Să ia din sângele lui și să ungă amândoi stâlpii ușii și pragul de sus al caselor unde îl vor mânca. Carnea să o mănânce chiar în noaptea aceea friptă la foc, și anume să o mănânce cu azime și cu verdețuri amare. Să nu-l mâncați crud sau fiert în apă, ci să fie fript la foc, atât capul, cât și picioarele și măruntaiele. Să nu lăsați nimic din el până a doua zi dimineața, și dacă va rămâne ceva din el pe a doua zi dimineața, să-l ardeți în foc. Când îl veți mânca, să aveți mijlocul încins, încălțămintea în picioare și toiagul în mână și să-l mâncați în grabă, căci este Paștele Domnului. În noaptea aceea, eu voi trece prin țara Egiptului și voi lovi pe toți întâi născuți din țara Egiptului, de la oameni până la dobitoace, și voi face judecată împotriva tuturor zeilor Egiptului, eu, Domnul. Sângele vă va sluji ca semn pe casele unde veți fi. Eu voi vedea sângele și voi trece pe lângă voi, așa că nu vă va nimici nicio urgie atunci când voi lovi țara Egiptului. Și pomenirea acestei zile să o păstrați și să o prăznuiți printr-o sărbătoare în cinstea Domnului, să o prăznuiți ca o lege veșnică pentru urmașii voștri. Amin. Veniți să ne închinăm Domnului rugăciune, ca Domnul să binecuvânteze această slujbă divină. Cuvântul citit. De asemenea, fratele Colin mi-a spus că sunt câțiva ticeri la Sandescu care sunt bolnavi, ca Domnul să se atingă de ei. Sunt mai puțin această dimineață. Haideți să cerem ca Domnul să lucreze în ziua de astăzi cum dorește El în locul acesta. Prin excelență, aici este casa lui Dumnezeu. Aici este poarta cerurilor și Domnul să lucreze voia Lui în toate lucrurile în locul acesta pentru slava Lui. Amin. Tot în Domnului.
locurile, haideți să vă dăm Domnul Cocotare cu toți în această dimineață, din toată inima. Amin. Cum pot răsplăti eu iubirea ți-n mență, când tu ți-ai dat viața din inima mea? În negura nopții, în timp de mandala, privesc printre lacrimi, spre tine-a căutat. Dincolo de stele, eu știu că există dragostea sa. Nu pot răsplăti eu cu argint sau cu aur măreț sacrificiu și dragostea sa. De aceea, o Doamne, te rog, azi primește, primește când scaldată în lacrimi și-n inima mea. Nu pot răsplăti eu iubirea ți-nveță, când tu ți-ai dat viața pentru un păcătos. În schimb, o Iisuse, primește ofrandă, Iisuse Hristoase, din inima mea. Umilă ofrandă, Iisuse Hristoase, din inima mea. Măriți să fie Domnul! Dorim să lăsăm pe Domnul această noastră prin cântările noastre. Astăzi dăm loc fanfarei cântare cinstită a Domnului, să laude pe Dumnezeu, urmată de un grup de copii cu altă cântare, numele lor corul. Iar în acestor puncte, fratele Frânc Senior va avea un mesaj pentru cine Domnul Sfântul este va găsa trimață pentru gloria Domnului. Amin. Thank you.
toate greșurile mele. Când mă gândesc de câte ori eu am căzut, îmi plec genunchii și îmi mulțumesc de harul și mila care am aflat-o la când va veni pe nori, când privește
După cum ploaia și zăpada care scoboară din cer și nu se mai întorc înapoi, ci udă pământul și fac să rodească și să odrăslească, ca să dea sămânță semănătorului și pâine celui ce mănâncă, tot așa și cuvântul meu care iese din gura mea nu se va întoarce înapoi fără rod, ci va face voia mea și va împlini planurile mele, spune Domnul în cuvântul său. Amin. Amin. Frați și surori, afară ninge. Câte versete cu zăpadă știți dumneavoastră din Sfânta Scriptură? Eu am zis deja unul. Zice psalmistul, psalmul 51, ca o rugăciune. Spală-mă cu isop și voi fi curat. Spală-mă și voi fi mai alb ca zăpada. Dumnezeu vorbește mereu despre zăpadă. Noi ne bucurăm de zăpadă, mai ales când suntem înăuntru și ne uităm să o vedem pe geam afară, cum ninge. Sunt copii care s-au născut în partea de sud, sunt deja mai mărișori și n-au văzut încă zăpadă. 3-4 ani pentru ei este un lucru nemaipomenit, un eveniment fascinant să vadă zăpada, să vadă cum ninge. Numai că noi, dacă suntem prea obișnuiți cu ea, chiar ne scapă de sub admirație. Totuși zăpada este frumoasă și este o binecuvântare, așa cum am auzit încă și de la timpul de rugăciune pentru noi, pentru viața noastră. În această dimineață, când suntem la serbarea cinei Domnului cu numărul 2 în anul 2018, avem în față cuvântul din cartea Exodului ca o motivație a originii acestei praznic, acestei sărbători, acestui praznic, Paștele Domnului. Pe paginile Sfintelor Scripturi avem mai multe expresii pentru sărbătoarea aceasta. Cina Domnului, cina de taină, împărtășirea. Oricare din aceste expresii, de fapt, ne conduc la aceeași sărbătoare și la același eveniment. Cele mai îndepărtate imagini ale acestui eveniment, a acestei sărbători, apar pe paginile Sfintelor Scripturi când Avraam s-a întors de la lupta împotriva celor 7 împărați, i-a ieșit înainte preotul Melchisedec cu pâine și cu vin. Asta ar fi pe paginile Sfintelor Scripturi cel mai îndepărtat, cea mai îndepărtată imagine, un ecou al acestei sărbători, sărbătoarea Paștelor. La origine, sărbătoarea aceasta, deci nu putem să spunem că Melchisedec a serbat cina Domnului când i-a ieșit înainte lui Avraam cu pâine și cu vin. Dar sunt niște lucruri care noi le redescoperim, elementele acestea și la cina Domnului. Israel a fost ales de Dumnezeu și Dumnezeu a lăsat făgăduințe speciale pentru Israel. Israel este un popor special înaintea lui Dumnezeu. Este un popor special pe paginile Sfintelor Scripturi, în cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu vorbește omenirii prin Israel. Pe când Israel este în Egipt, timp de
400 de ani, 430 de ani au stat acolo, fiind robi ai împărăției Egiptului, la Faraon, Dumnezeu și-a adus aminte de ce i-a spus lui Avraam. Și anume că îl va binecuvânta, că el va fi o binecuvântare și i-a spus multe alte făgăduințe Dumnezeu lui Avraam. A spus, uită-te și numără stelele cerului. Au trecut atâția mii de ani de atunci și încă astronomii, nu astrologii, astronomii, încă mai descoperă în catalogul acesta imens al stelelor. Fiecare stea are un nume, un cod. Și încă mai sunt descoperite stele. Și Dumnezeu îi spune lui Avraam, numără stelele de pe cer, dacă poți să le numeri. Așa va fi sămânța ta. Dumnezeu i-a spus aceste cuvinte lui Avraam când Avraam se gândea că moștenitorul casei lui, a averilor lui, a bogățiilor lui, va fi slujitorul său, Eliezer din Damasc. Dar Dumnezeu a schimbat toate gândurile, toate planurile și Dumnezeu a rânduit pentru Avraam să aibă urmași din sămânța lui și în această sămânță a lui Avraam avea să se nască după aproape 5.000 de ani, 4.000 de ani, făgăduitul și promisul mântuitor, Domnul nostru Iisus Hristos. Deci fiind în robia Babilonului, în robia Egiptului, poporul făgăduințelor și promisiunilor lui Dumnezeu, Dumnezeu aducându-și aminte de aceste făgăduințe, de cuvântul său, mai degrabă va trece cerul și pământul, a spus Domnul Iisus, decât să nu se împlinească o singură iotă din cuvântul lui Dumnezeu, cuvântul Domnului Iisus Hristos. Și eliberarea sau punerea în libertate a lui, de a li se da drumul lui Israel să plece din Gosen, Dumnezeu se folosește de 10 minuni. Prima minune este minunea H2O. Adică apa prefăcută în sânge. Au putut să facă și vrăjitorii din vremea aceea această minune. A doua minune a fost tot Egiptul, de la casa lui Faraon și până la cel mai neînsemnat locuitor, a fost împânziți de broaște. Și vrăjitorii au putut să facă cu vrăjitoriile lor broaște. Apoi, a treia minune este minunea împânzirii păduchilor. Aici vrăjitorii au spus, este degetul lui Dumnezeu, n-au mai putut să facă. A fost musca cânească, ciuma vitelor, vărsatul negru, piatra și focul, lăcustele, întuneric de 3 zile. Sfânta Scriptură spune că de fiecare dată Moise cu Aaron se prezentau în fața lui Faraon și Faraon spunea, rugați-vă Dumnezeului vostru și vă voi da drumul să plecați, vă voi elibera, o să aveți libertate, să puteți să plecați. Numai după ce era remediată situația, Faraon nu-și ținea cuvântul. Foarte interesant, Sfânta Scriptură spune că Dumnezeu i-a împietrit inima lui Faraon ca să se vadă slava, gloria, autoritatea, măreția lui Dumnezeu, ca să se descopere Dumnezeu. Ce bine ar fi ca să ne aducem aminte când trecem prin anumite lucruri care nu sunt plăcute nouă,
Dacă am putea să ne gândim și să ne aducem aminte că vrea Dumnezeu să trecem pe acolo ca să se arate slava lui Dumnezeu, gloria lui Dumnezeu, măreția lui Dumnezeu. Israel a trecut pe aici ca să se arate slava și măreția lui Dumnezeu. Faraon s-a împietrit și tot nu a lăsat pe Israel să plece. Atunci Dumnezeu a spus, paharul s-a umplut și acum am să fac și cea de-a 10-a minune și acum nu voi veți mai cere, ci Faraon vă va trimite, el vă va ruga ca să plecați. Și această a 10-a minune este minunea în care Dumnezeu așează o rânduială care să rămână pentru totdeauna. Citim capitolul 12, versetul 1. Domnul a zis lui Moise și lui Aaron în țara Egiptului, luna aceasta va fi pentru voi cea dintâi lună, ea va fi pentru voi cea dintâi lună a anului. Vorbiți întregii adunări a lui Israel și spuneți-le, în ziua a 10 a acestei luni, fiecare om să ia un miel de fiecare familie, un miel de fiecare casă. Dacă sunt prea puțini în casă pentru un miel, să-l ia cu vecinul lui, cel mai de aproape, după numărul sufletelor, să faceți socoteala cât poate mânca fiecare din mielul acesta, să fie un miel fără cusur, de parte bărbătească, de un an, veți putea lua un miel sau un ied. Să-l păstrați până în ziua 14-a lunii acesteia și toată adunarea lui Israel să îl înjunghie seara. Să ia din sângele lui și să ungă amândoi stâlpii, ușii și pragul de sus și casele unde îl vor mânca. Mâncarea să o mănânce chiar în noaptea aceea, friptă la foc, și anume să o mănânce cu azime și cu verdețuri amare. Să-l mâncați crud sau, să nu-l mâncați crud sau fiert în apă, ci să fie fript la foc, atât capul cât și picioarele și măruntaiele. Să nu lăsați nimic din el până a doua zi dimineața și dacă va rămânea ceva din el pe a doua zi dimineața, să-l ardeți în foc. Când îl veți mânca, să aveți mijlocul încins, încălțămintea în picioare și toiagul în mână și să-l mâncați în grabă, căci este Paștele Domnului. În noaptea aceea, eu voi trece prin țara Egiptului și voi lovi pe toți întâi născuți din țara Egiptului, de la oameni până la dobitoace, și voi face judecată împotriva tuturor zeilor Egiptului. Și este semnat acest cuvânt sub aceste cuvinte. Eu, Domnul, adică toate aceste cuvinte, vin la noi sub semnătura lui Dumnezeu. Dumnezeu a spus lucrurile acestea. Dumnezeu a spus cuvintele acestea. Dumnezeu a proclamat sărbătoarea aceasta. Și ea este prezentată aici, vedeți, cu lux de amănunt. Fiecare cuvânt care l-am auzit, care îl citim aici, își are importanța lui. Fiecare cuvânt de aici trebuia respectat. Cea dintâi lună a anului să fie luna aceasta, în a 10-a zi, să luați un miel fără cusur, un miel de parte bărbătească, de un an, și să fie ținut până în a 4-a zi, adică 10 plus 4, până în a 14-a zi a lunii, dar 4 zile. Trebuia ținut, apoi acest miel trebuia jertfit de toți odată, seara în a 14-a zi a lunii. Apoi este arătat cum să mănânce carnea în timpul acesta. Și în mod special, în versetul 11 citim,
Când îl veți mânca, să aveți mijlocul încins, încălțămintea în picioare și toiagul în mână și să-l mâncați în grabă, căci este Paștele Domnului. De asemenea, citind în continuare aici, în capitolul acesta, în capitolul 12 din Cartea Exodului, Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că li s-a mai cerut ceva, să nu iasă afară din casă până trece noaptea, până dimineața. Sigur că toate aceste lucruri își au un ecou îndepărtat pentru noi. Adică și noi, tot așa trebuie să ne împărtășim, tot așa trebuie să stăm la masa Domnului, tot așa trebuie să mâncăm mielul pascal. Dar nu mai este un miel care este adus de noi, care este sacrificat de noi, ci este vorba de mielul lui Dumnezeu pe care l-a prezentat la apa Iordanului Ioan Botezătorul, când a zis, iată mielul lui Dumnezeu. Acest iată mielul lui Dumnezeu este un prezent continuu. El a fost atunci și rămâne pentru toate veacurile, până la venirea Domnului nostru Iisus Hristos, pe norii cerului. Iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Nu ni se spune nimica despre păcat aici în cartea Exodului, când Dumnezeu așează Paștele. Dar Biblia este o carte a revelației lui Dumnezeu, care este o revelație în mod treptat. Adică lucrurile sunt într-o graduare descoperită pentru noi, de la simplu până când ajungem la esența lucrurilor, la profunzimea lucrurilor. Se vorbește despre un miel aici în cartea Exodului, care trebuia ales, care trebuia să fie fără cusur, un miel de un an, care trebuia junghiat de toți deodată, într-o seară. Așa a fost și Fiul lui Dumnezeu spre seară a fost pus pe lemnul crucii, răstignit pentru noi. El este mielul lui Dumnezeu. Apostolul Petru spune că El este prețul răscumpărării noastre, Domnul Iisus Hristos. Căci nu cu lucruri peritoare, cu argint sau cu aur, ați fost răscumpărați din felul deșert pe care îl moștenisereți de la părinții voștri, ci cu sângele scump și nevinovat al Fiului lui Dumnezeu. Sângele lui Iisus Hristos are putere să ne spele păcatul nostru dacă umblăm în lumină, după cum însuși El este în lumină. Dumnezeu să ne ajute și să ne binecuvinteze. Să aveți mijlocul încins. Mijlocul încins însemnează că omul, persoana de care vorbim, care ne imaginăm, este gata de lucru, de acțiune. Mijlocul încins. Este gata de drum, este gata de plecare. Încălțămintea în picioare. Deci, mai mult, nu mai lipsește nimic. De obicei, noi, acum vorbesc despre mine, dacă la dumneavoastră acasă este diferit, sigur că nu se potrivește. Eu când plec de acasă, ultimul lucru care îmi iau sunt încălțămintele mele. Așa ne-am obișnuit noi aici în America. În casele mari nu este așa. Ăștia au servitori, au cei care fac curățenie, la noi când intri nu te descalți. Uite, noi ne descălțăm și în casele noastre. Deci ultimul obiect de îmbrăcăminte care eu îl iau la mine acasă, nu știu cum este la dumneavoastră, este încălțămintea. Mijlocul încins, încălțămintea în picioare și toiagul în mână. Toiagul este simbolul conducătorului. El nu este numai simbolul conducătorului, toiagul însemnează și un mijloc de apărare.
Este și un mijloc care îl însoțește toiagul, călătorul în peregrinarea lui, în drumul lui, în călătoria lui. Mijlocul încins, încălțămintea în picioare, toiagul în mână și să îl mâncați în grabă, căci sunt Paștele Domnului. Dar încă nu a sosit timpul pentru mărșăluire, pentru plecare. Paștele trebuie să aibă timpul lui, frați și surori. Asta însemnează pentru noi rămânerea înăuntru, în casă, rămânerea în biserica lui Dumnezeu. Nimeni să nu iasă afară până trece noaptea, adică până vine dimineața. Doamne, ajută-ne să înțelegem aceste lucruri, că ele sunt pentru noi, pentru cei din biserica ta, în vremea aceasta, cerințe primordiale pentru noi, pentru părtășia noastră cu tine, pentru apropierea noastră cu tine, de tine, de trupul tău, de sângele tău. Este adevărat că Israel, care sărbătorea o singură dată pe an Paștele, o singură dată pe an, au uitat, vor fi uitat pentru că sărbătoreau numai o dată pe an, sau este alt motiv pentru care au uitat? Știți de ce au uitat, frați și surori? Au uitat pentru că s-au amestecat cu neamurile. S-au amestecat cu și au prins bine între ei, au prins puternică rădăcină obiceiurile neamurilor. A fost înlocuit Dumnezeul cel adevărat întâi, înainte ca să-și isprăvească drumul și călătoria, de vițelul de aur pe care l-a turnat Aron în timp ce Moise era în audiență la Dumnezeu, sus pe munte, pe muntele înconjurat, nu numai de flăcări, ci și de prezența lui Dumnezeu. Dumnezeu era cu Moise sus pe munte, iar jos, la poalele muntelui, se naște un zeu, un Dumnezeu care era ca și Dumnezeul din Egipt, de care s-au despărțit cu atâta amărăciune, de care s-au despărțit cu atâta regret și își aduceau bine aminte că era mai bine să mănânce castraveții din Egipt, decât mana binecuvântată, care era pâinea celor mari, ce Dumnezeu le-a dat-o 40 de ani în pustie. De ce a uitat Israel Paștele Domnului? Israel a uitat Paștele Domnului pentru că l-au schimbat pe Dumnezeu. Nu suntem prea departe, frați și surori, în secolul 21. Spune apostolul, pentru că au schimbat, deci nu ei, ci noi, generația de oameni din viacul în care trăim, pentru că au schimbat slava lui Dumnezeu, pentru că au mers și s-au pornit în rătăcirea minților după Dumnezeul viacului acestuia. Dumnezeu a hotărât același lucru, să judece aspru lumea de acum și lumea de dinainte. Când îl veți mânca, să aveți mijlocul încins, încălțămintea în picioare și toiagul în mână și să-l mâncați în grabă, căci este Paștele Domnului. Paștele Domnului a însemnat pentru ei judecata lui Dumnezeu. Dar această judecată este judecata lui Dumnezeu pentru Faraon și pentru tot Egiptul. Avem și noi o judecată
este și pentru noi o judecată. Și Apostolul Pavel vine mai târziu. Pavel a avut revelația lui Dumnezeu, descoperirea lui Dumnezeu. El spune despre cuvântul pe care el l-a lăsat scris, el zice, Evanghelia mea, zice Pavel, n-am primit-o și n-am învățat-o de la vreun om, ci prin descoperire dumnezeiască. Și zice Pavel, referitor la acest subiect, căci am primit de la Domnul ce v-am învățat, și anume că Domnul Iisus în noaptea când a fost vândut în timpul cinei s-a sculat de la masă și după a luat o pâine și după ce a binecuvântat, a frânt-o și le-a dat-o ucenicilor zicând, luați, mâncați, acesta este trupul meu. Tot astfel, după cină, a luat un pahar și le-a dat zicând, acest pahar este legământul cel nou, făcut în sângele meu. Apoi spune Pavel, să faceți lucrul acesta, adică este ca o poruncă, da? Să faceți lucrul acesta, pentru că ori de câte ori mâncați din pâinea aceasta și beți din paharul acesta, vestiți moartea Domnului până când va veni El. Și Luca spune, iată un alt prezent continuu, iată că El vine pe nori și orice ochi îl va vedea și toate semințiile pământului se vor boci din pricina venirii Lui. Iisus Hristos este același și ieri și azi și în veci, slăvit să fie numele Lui. El, Domnul, este gata să vină pe norii cerului și odată cu El, cu Domnul Hristos, vine și judecata. Am spus judecată la originea acestui eveniment și judecată pentru noi. Dar zice Pavel în continuare, fiecare dar să se cerceteze pe sine însuși. Adică să ne judecăm pe noi, asta înseamnă să te cercetezi sau a te judeca. Fiecare dar să se cerceteze pe sine însuși și așa să mănânce și să bea. Pentru că cine mănâncă și bea și nu deosebește trupul și sângele Domnului, se face vinovat de aceasta. Adică de ce? De trupul și sângele Domnului. Pentru că timpul și-a făcut scursul lui, vreau ca să închei și să atrag atenția. Acum, dumneavoastră, nu mă auziți pe mine pentru prima dată predicând, și ceea ce am predicat, când m-ați auzit prima dată, aceea predic și acum. Cuvântul lui Dumnezeu, întâi, se adresează predicatorului, apoi celor care ascultă. Și dacă predicatorul spune un cuvânt, în primul rând, și-l spune lui. Deci, Domnul Hristos a spus cuvântul acesta, ce vă zic vouă, a zis Domnul Hristos, zic tuturor. Vegheați. Adică fiecare să se cerceteze pe sine însuși, fiecare să vegheze, fiecare să fie atent. Sunt lucruri care se fac în biserică la care chiar nu suntem răspunzători, în primul rând, sunt alții. Dar când este vorba de cina Domnului, fiecare suntem răspunzători, fiecare trebuie să ne cercetăm pe noi înșine. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Dumnezeu să ne ajute că astăzi, la serbarea cu numărul 2 a cinei Domnului, din anul Domnului 2018, să putem să fim cercetați, apoi să putem să ne unim cu biserica și să luăm parte la acest praznic care Domnul Hristos l-a lăsat în onoarea suferințelui, a morților, a numelui Său. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze, să putem să o facem aceasta. Și acum, și ori de câte ori avem posibilitatea, amin. Măriți să fie Domnul! Haideți cu tot în picioare fața Domnului asta dimineață, să cântăm Domnul cu bucurie, în timp ce face și prima colectă a bisericii pentru colecta bisericii, a doua face pentru cei care sunt în nevoi. După cântarea aceasta, Soranțul Lupuș va avea o poezie pentru slava Domnului. Domnul să o binecuvânteze, amin.
El mi-a iubit, venind în lume, ca noi pierduți, să fim salvați prin sângele. Vărsat pe cruce, la Golgota, Iisus Hristos mi-a mântuit. Pot învinge teama și eu sunt viu, căci m-a salvat. Și când ispita grea mă va ajunge, pe brațul său mă simt mereu învingător. Se încrede în Tatăl Său, pe acest pământ, așa mă-ncred. Și eu în Domnul, căci de păcate doar El m-a eliberat. Și încă-i viu, pot fi teama, și eu sunt viu, că m-a salvat. Și când ispita grea mă va ajunge, pe brațul său mă simt mereu învingător. Când voi pleca în veșnicie, se va sfârși, îl voi vedea pe nor de slavă, el boldul morții a învins prin jertfa sa. Știind că-i viu, pot învinge teama, și eu sunt locurile, vă rog. Nu uita, prin El vom învinge teama, pentru că și El este viu în vecii vecilor, slăvit să fie Domnul. Amin. Urmează salunții cu poezie urmată de corul bisericii. Domnul să-i binecuvânteze în această dimineață. Amin. Duhul Sfânt este în mișcare, gata să desăvârșească. În Gosen se pregătește primul an și prima lună și altă lege în ziua 10-a ca robia să apună. Cumpărați un ied sau miel pe familii sau pe case, iar în seara 14-a voi să îl mâncați la mese. Pregătiți-vă în grabă în noaptea aceea cu toți. Mâncați mielul în graba mare, nimic din el nu lăsați. Sunt Paștele Domnului, să aveți mijlocul încins, încălțămintea în picioare, toiagul în mână cuprins. Căci pe case, peste noapte, semn sângele va sluji, toți ai voștri înăuntru de vor fi, nu vor pieri. Când nimicitorul trece, Egiptul ca să-l lovească, cei ce au sângele salvării, liniștiți pot să trăiască. Cu sânge să stropiți ușa,
cei doi stâlpi, pragul de sus, din casă să nu se iasă noaptea aceea, cum v-am spus. Cu răbdare și veghere să așteptați dimineața, solul morții n-o să intre, astfel vă salvați viața. Sângele poate să scape pe cei ce-s ascultători, ce sub legământ se așează și astfel sunt împlinitori. Fără vorbă de tăgadă, Israel s-a pus pe treabă, caută să împlinească tot ce-au spus fără zăbavă. Toți sunt gata pregătiți, mâncând paștele în grabă, căci doresc să plece îndată părăsind robia oarbă. În suferinți îndurate, egiptenii au zorit ca să plece, să înceteze urgia ce a venit. De la egipteni ceruse vase de aur și argint, plămădeala în haine opuse și Egipt-o cum e înfrânt. Plecând văzură minunea, norul care călător noaptea în stâlp de foc conduce, ziua le e protector. Speranțele cad deodată, văzând marea ca un zid, ce nu poate fi trecută, chiar de-ar face un pod rapid. Căci în spate egiptenii iată vin și vin puhoi, ca să-i ducă iar la pleavă și la cărămizi înapoi. Plânset, vaiet, bocet mare, se auzi în tot poporul, însă Domnul le vorbește peste Moise venind norul. Să porniți deci înainte, cu toiagul de spici marea, vântul va sufla puternic, se va opri revărsarea. Tot poporul azi va trece marea ca și pe uscat, vor vedea toți egiptenii cu cine au de luptat. Trece tot poporul marea, dar o trec ca pe uscat, până la ultimul o trece și nimic nu s-a întâmplat. Egiptenii în grabă mare intră în albie și ei, se rup roțile la care panica intră între ei, dar deodată învolburată marea vine peste ei și nu-i schip să scape oastea sau măcar unul din ei. Lui Israel spune Domnul, mâncați paștele în grabă. Tu, Israel, ești prin Duhul când inima îți veghează. Sângele salvării sale și pe tine te-a spălat. Vino și mănâncă în grabă paștele să fii salvat. Cei ce cred în jertfa sfântă și vin de grabă la el pot să ia îndată masa curățiți de sfântul miel. Sângele crucificării, Fiul ce-a venit din cer, s-a dat pentru omenire, pentru cei ce astăzi pierd. Oricine ai fi în lume, orice rang tu stăpânești, nu uita, mai sus de stele e Dumnezeu să-L cinstești. Crede că Hristos pe cruce și pe tine te-a iertat. Ți-a deschis o nouă cale ca și tu să fii salvat. Duhul Sfânt ne dă putere să umblăm în curăție, să păstrăm veșmântul alb intrând în împărăție. Până vine Domnul nostru, trebuie să pomenim tot ce a îndurat pe cruce ca noi veșnic să trăim, căci puterea izbăvirii este în sângele preasfânt ce a curs din trupul lui când pentru noi el s-a frânt. Amin.
Binecuvântat să fie Domnul! Când am auzit această cântare, prima oară în viața mea a fost în New York, în 81, și eram membru, adică mergeam la biserică la americani, între programele bisericii românești din la New York. Programul era de la 9 la 12, la noi ei aveau program de la 2 la 3 jumate, 4 studiu biblic cu tinerii. Era o biserică germană, penticostală, dar avea programe și în engleză și în limba germană. Și apoi de la ora 4, la ora 5, mergeam toți tinerii bisericii de acolo. Biserica română era aici și în spatele bisericii era biserica americană. Sau erau de la câte 3 metri de biserica noastră, biserica lor. Și mergeam cu tineri bisericii și cântam câte la această spital, în fiecare duminică. Și veneau oamenii aceia muribunzi de spital, de la Wyckoff Hospital, la aproape de biserică, la vreo, cred că 4 stăți, mergeam pe jos. Și mergeam la etaj, la etaj și cântam aceste cântări, eram mai mulți, care era un acordeon, era o chitară, era copiii amândoi a păstorului principal bisericii de acolo și duceau acești tineri să vezească cuvântul Evanghelia cei din spitale. Și mulți s-au întors la Dumnezeu. Este o cântare și pentru tine această dimineață, încă mai este loc la cruce pentru tine. Și nu uita că atunci când va trece nimicitorul, pot să scap de pediapsa lui Dumnezeu. Uitați ce spune versetul 23. Când va trece Domnul ca să lovească Egiptul și va vedea sângeri pe pragul de sus și cei doi stâlpi ai ușii Domnului, va trece pe lângă ușă și nu va îngădui nimicitorului să intre în casele voastre ca să vă lovească. Cuvântul peșac în limba ebraică sau în engleză Passover, de fapt, corect este acest cuvânt, pass over, adică pass over. De acolo vine cuvântul Paște. Adică am trecut peste casele voastre, nu v-am nimicit. Asta înseamnă Paște, de fapt. Când va trece nimicitorul pe lângă casa ta sau prin casa ta,
Tu ai mai multe lucruri care te poate să protejeze. Primul rând, ai sângele. Sângele pus pe oșorii ușii și partea de sus, a pragului, de sus, este ceea ce îți dă și te eliberează de judecata lui Dumnezeu. Cei ce erau în casele acelea erau protejați și nimicitorul când trecea pe acolo, vedea sângele, vedea semnul, nu omorea pe nimeni. În schimb, în cealaltă casă, dacă nu era acest semn, dacă vreți, sângele care prezintă Iisus Hristos, era moarte. Știa părintele că cel întâi născut va muri noaptea aceea, pentru că le-a fost vestit, pentru că și Dumnezeu însuși a hotărât să lupte pentru Israel în noaptea aceea. Și le-a spus, voi să stați în casele voastre până dimineața, iar noaptea aceasta voi nimici și voi lupta împotriva tuturor zeilor Egiptului. Și Dumnezeu a luptat pentru ei. Dar cum spunea fratele Frânga din Iaori, au uitat ei ceea ce a făcut Dumnezeu pentru ei. Și noi, ca comemorare a ceea ce a făcut Hristos pentru noi, pentru că a murit pentru păcatul meu și pentru păcatul tău, astăzi noi ne aducem aminte de jertfa lui Hristos. O jertfă care a adus împăcare între mine și Dumnezeu. Și prin jertfa lui suntem socotiți neprihăniți, nevinovați în fața lui Dumnezeu. Și noi să nu fim mulțumitori lui Dumnezeu. Ba încă vreau să spun un lucru. Nu se va termina aici, când se va termina aceasta când va fi răpirea bisericii, dar va continua în mileniu, încă 1000 de ani. Și David va învia din morți și va fi coregent cu Iisus Hristos la Ierusalim și el va aduce jertfe a ceea ce a făcut Dumnezeu. 2000 de ani deja de când celebrăm acest lucru și va fi că ce puțin 1007 ani în lumea aceasta, să știți. Oamenii ne spun că peste un an sau 200 septembrie s-a trecut, se va duce lumea aceasta, nu există, frate și surori. Va mai fi ce puțin 1007 ani. Ce puțin 1007 ani. 7 ani de necaz plus mileniu. Și apoi va veni cealaltă lucrare. Ce vreau să spun această dimineață este că Hristos a fost Paștele jertfit pentru noi. Dacă în vechime Dumnezeu a salvat din robia Egiptului pe toți cananiți, dacă vreți, evreii de acolo care au fost robiți 430 de ani și le aduce în față un mic miel de parte bărbătească. Și acum aș vrea să fac o analogie între ce avem noi acasă și ce a avut ei. Din ziua 10-a până la 14-a, trebuia să fie cu ei în casă mielul acesta. 10, 11, 12, 13, 14, 5 zile. Și să fie ca un pet, ca una, ai în casă, eu știu, o pisică sau un câine. Și pot să spun că americanii dau preț mult pe câini și pe pisici, mai mult ca noi românii. Dacă n-au copii, au un câine sau eu știu ce au pe acasă, sau mai mulți. Și vorbește cu ei ca și cum vorbește cu un copil. Asta e adevărat, așa fac ei. Dar să ai un miel în casă cu tine 5 zile și să știi că peste 5 zile vei lua cuțitul și vei tăia beregata și îl vei omorâ. Când ai o părtășie cu cineva zile întregi, simți în momentele acelea când îți pui mâna și îl aduci și îl jerfești, că e parte din tine. Mielul acesta a fost dat cu scopul anume să simtă cei din casă că este cineva care moare în locul lor. Pentru noi a murit Hristos, frați și surori. Și sângele Lui ne curățește de orice păcat. Și în această dimineață, dacă te simți vinovat, vino în prezența Domnului rugăciunii, Doamne, eu sunt vinovat, am nevoie de iertarea Ta în această dimineață. Am nevoie de pacea Ta. Am nevoie ca să fiu un păcat și să am o ispășire a vinei mele. Când spune David în Psalmul 32, fece de cel cu păcatul acoperit, nu este de ajuns, pe vremea aceea era ok, pentru că Hristos nu venise,
Pentru noi astăzi păcatul trebuie să fie iertat. Și jertfa lui Hristos a iertat toate păcatele din trecut. Cele ce au fost acoperite de sângele animalelor, Dumnezeu a acceptat jertfa lui Hristos și a adus iertarea sfinților din Vechiul Testament. Și ei vor intra în mileniu și vor sluji. Mă rog ca în această dimineață, dacă ești în locul acesta și încă nu te-ai hotărât să te împaci cu Dumnezeu, astăzi este ziua împăcării. Dacă simți că ești apăsat de povara păcatului, nu uita, Iisus Hristos de dragul tău a lăsat cerul. S-a născut prin Fecioara Maria, atât o viață perfectă, curată, fără de păcat. Și apoi de dragul tău și de dragul meu, s-a dus singur la Calvar și a murit pentru păcatele noastre, întinzând mâinile pe lemn. Și a zis, Doamne, iartă și pe Dinu, și pe Iosif, și pe Nelu, și pe Maria, și pe Estera, și pe ceilalți, pe toți. Și în jertfa lui în această dimineață, cum cântă de multe ori corul, jertfa lui îmi este de ajuns. O jertfă neprihănită, pe care Dumnezeu a acceptat-o și a zis, primind și crezând în jertfa lui Hristos, pot să fii mântuit astăzi. Și noi astăzi comemorăm moartea lui Hristos pentru păcatele noastre, ca noi să trăim prin El o viață nouă, o viață în Hristos, o viață care să reflecte în noi Hristosul cel adevărat. Atunci când se uită oamenii, nu se vadă, da, și ăsta e un copil al lui Dumnezeu, și ea este un copil al lui Dumnezeu. Nu se spună, poate ca și cum spun despre alții, păi și ăsta înjură ca noi, și ăsta glumește ca noi. Să ne ferească Dumnezeu de astfel de vieți, duplicitare. Noi trebuie să fim întotdeauna aici și acasă și la serviciu să vadă lumea că suntem copii ai Dumnezeu. Copiii care trăiesc în frică de Dumnezeu, care trăiesc pentru gloria lui Dumnezeu. Da, încercări sunt, probleme sunt, dar nu uitați, prin Hristos suntem mai mult decât biruitori. Și mă rog în această zi, când va trece nimiciorul, Domnul să găsească acolo sângele, să găsească o familie care stă în părtășie la închinare și la slujire și la mâncare. Și cum da, fratele, ei au mâncat în picioare, pentru că erau încălțați, stăteau în picioare, aveau teagul, aveau totul pregătit, pentru că știau că ei sunt călători în lumea aceasta. Și noi suntem călători spre veșnicie, spre țara cerească, spre Canaanul cerească și mă rog ca într-o zi, noi toți, dar nu numai noi toți, și ceilalți pe care îi cunoaștem, fie de România sau în alte părți, pe întreaga planetă, Dumnezeu are oameni și oameni. Știți că m-am întors în Africa de recent și acolo, și acolo Dumnezeu are oameni. Chiar dacă cultura lor este diferită, uitați-vă pe internet, dacă pe YouTube, vedeți cum sunt cei din Coreea sau, eu știu de unde vezi, de Mexico sau din orice altă țară, poți să afli, să vezi cum se închină ei. Dar fiecare au acel simțut în ei, că laudă pe Dumnezeu. În această dimineață ne stăm în fața rugăciunii de cercetare, în fața Domnului. Haideți să ne rugăm ca Domnul să ne ierte, să ne vrednicească să putem veni la masa Lui în această dimineață. Iertați, sfințiți, curățiți de sângele Lui, să primim acceptarea aceasta în fața Lui Dumnezeu și apoi Domnul să fie prezent în locul acesta. Și nu uitați, în momentul când Domnul îți dă iertarea, îți dă puterea să vii la casa Domnului, dacă ești bolnav, Domnul te poate vindeca. Fie că e vindecare trupească, fie că sufletească care e mai grea ca cea trupească, mă rog că în această ca Domnul să ne vindece pe toți. Pentru că noi toți avem nevoie de iertarea spirituală, noi toți trebuie să fim sănătoși spiritual, să fim plini de sevă pentru Dumnezeu. Doamne, ajută-ne la aceasta. Haideți să ne genunchi în fața Domnului cu toții, pentru că Domnului, ca Domnul să ne ierte această dimineață, genunchi în fața Domnului cu toții, în fața Domnului. Thank you.
luați locurile, vă rog. Urmează fanfara să cânte pentru Slava Dumnezeu, în timp ce facem cea de-a doua coite pentru cei ce sunt nevoi. De asemenea că sunt la balcon, faceți cu care vor să părtășească, să vină sala mai jos. De asemenea, loc coriștii să vină jos și fanfariștii când sunt gata de cântat, ca să împărțim mai bine lucrurile în această dimineață la cina Domnului. Vă mulțumesc. Timpul acesta vă veni în față pentru pregătire pentru cina Domnului, față ordinați. Amin. Facem ce fața Domnului această dimineață. Suntem la cina Domnului această dimineață și doresc să știu cuvântul Domnului pe care fratele Valer Bențe și fratele Mișu Salan să rugăm ca Domnul să binecuvânteze aceste două elemente, fratele Mișu pentru rodul viței și fratele Valer pentru pâine. Și haideți să de asemenea în reverență în fața Dumnezeu, inclusiv copiii în această lucrare deosebită. Amin. Cina cea de taină. Pe când mâncau ei, Iisus a luat o pâine și după ce a binecuvântat, a frânt-o și a dat-o ucenicilor când luați mâncați, acesta este trupul meu. Apoi a luat un pahar și după ce a mulțumit Dumnezeu, li-a dat zicând, beți toți din el, căci acesta este sângele meu, sângele legământului celui nou, care se vasă pentru mulți spre iertarea păcatelor. Vă spun că de acum încolo nu vor mai bea din acest rod al viței până în ziua când le vor bea cu voi nou în împărăția Tatălui meu. Amin. Fați-vă ca Domnului și noi vom să-ți rugăciunea aceasta în Duhul nostru.
Tatăl nostru care ești în ceruri, binecuvântăm numele Tău cel mare și sfânt. Amen. Te slăvim și Te binecuvântăm pentru că ești bun și minunat. Mulțumim că Ți-ai înnoit bunătatea și îndurarea față de noi. Mulțumim că ne dai pâinea cea de toate zilele în fiecare zi. Dar mai presus de acestea, Doamne, Tu ne dai pâinea vieții care s-a coborât din cer și care dă lumii viață. Și acesta este Fiul Tău sfânt și prea iubit pe care L-ai desprins de la sânul Tău. Și L-ai trimis în lumea noastră să ne mântuiască, Doamne. Mulțumim, Doamne, Dumnezeule Sfânt, pentru harul acesta bogat. Da, Doamne. Mulțumim, Doamne, Tată Ceresc, pentru că ne iubești așa de mult. Da, Doamne. Doamne, Te binecuvântăm și slăvim numele Tău, Amin. Pentru că suntem copiii Tăi răscumpărați și ne-ai scos din întuneric, din moarte, din robia păcatului și afară de legii, așa cum L-ai izbăvit pe Israel, Doamne. Pentru noi ai trimis pe Fiul Tău și L-ai jertfit pentru noi. Da, Doamne. Și slăvim numele Tău pentru dragostea Ta. Slăvit și binecuvântat să fie numele Tău. Lăudat să fii Tu împăratul nostru și Dumnezeul nostru. Doamne, Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, Te rugăm din momentele acestea, Doamne, să binecuvintezi biserica Ta, să binecuvintezi rodul pâinii, Doamne, și Te rog să-i dai valoarea trupului Tău care a fost frânt la cruce. Să binecuvintezi fiecare suflet și fiecare inimă care este aici și care se va împărtăși cu trupul și sângele Tău astăzi. Doamne Iisuse, Te rog, binecuvintează pe cei care, Doamne, sunt aici în momentele acestea. Dar Te rog, cercetează-i și pe cei care lipsesc de aici, Doamne. În poporul Tău există atâta suferință, necaz, durere, dar îți mulțumim că ești cu noi, după făgăduința Ta, că Tu ai spus că vei fi cu noi în fiecare zi, până la sfârșitul veacurilor. Și noi îți mulțumim pentru toate făgăduințele Tale, slăvit să fie numele Tău. Îți mulțumim, Doamne, că Te-ai atins de fratele Alexandru Hriscu, pentru care ne-am rugat și așteptăm să Te atingi și de soția lui. Binecuvintează biserica și lucrarea Ta. Cercetează-ne prin Duhul Sfânt. Sângele Tău să ne sfințească, să ne curățească pe deplin, pentru ca să putem lua parte la masa aceasta într-un chip vrenic. De aceea Te rugăm, Doamne, ascultă rugăciunea noastră. Binecuvintează unitatea bisericii, Doamne. Binecuvintează-ne cu Duhul Sfânt. Binecuvintează-ne cu înțelepciune și lucrează Tu în biserica aceasta prin puterea Duhului Sfânt, ca să Te cunoască fiecare suflet, Doamne, și copiii noștri și tineretul nostru, să Te cunoască pe Tine, Dumnezeul adevărat, și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis Tu. Îți mulțumim că ne asculți rugăciunea, glorificăm numele Tău și Te rugăm, Doamne, rămâi cu noi și binecuvintează întreaga lucrare din ziua aceasta. Pentru toate acestea, Doamne, noi îți mulțumim și așteptăm îndurarea Ta și lucrarea Ta, Doamne, să fie desăvârșită în mijlocul bisericii Tale, în familiile noastre, pentru ca în toate numele Tău să fie glorificat, lăudat, slăvit și onorat, Tată, Fiule și Duhule Sfinte. Amin. Tatăl nostru care locuiești în ceruri, sfânt, sfânt, sfânt este numele Tău. Doamne, stăm înaintea sfințeniei Tale și avem nevoie de iertarea Ta. Avem nevoie de prezența Ta, Doamne, în inimile noastre, în biserica Ta, Doamne, în casele noastre, Doamne, și acolo unde suntem. Te rog, Doamne, sfințește-ne prin adevărul Tău. Sfințește-ne prin cuvântul Tău, Doamne, care este adevărul. Doamne, avem nevoie de iertarea Ta și la rândul nostru iertăm ca să fim iertați. Ajută-ne, Doamne, să primim această iertare prin credință din mâna Ta. Doamne, Te rugăm să învrednicești biserica Ta în această dimineață să se apropie de aceste sfinte taine care reprezintă trupul și sângele Tău. Doamne, mă rog în această dimineață să binecuvântezi rodul viței. Să-L binecuvântezi, Doamne, și să investești în El puterea sângelui care s-a vărsat pentru fiecare din noi. Doamne, ajută-ne ca, luând din acest pahar, Doamne, să avem viață în noi, pentru că Tu ne-ai spus că trupul Tău este o adevărată hrană și sângele Tău este o adevărată băutură. Dă-ne, Doamne, această viață în noi și care este, Doamne, Fiul Tău, Doamne, să fie viața Lui în noi, Doamne. Vrem, Doamne, să trăim pentru Tine, Doamne. Vrem să nu mai șchiopătăm, Doamne. Te rog, întărește biserica Ta în această dimineață, Doamne. Și adu Tu trezire, Doamne, în biserică, Doamne.
Schimbă gândurile noastre, Doamne, și îndreaptă-ne privirea spre Tine și spre jertfa Ta, Doamne, pentru că vrem să fim gata pentru venirea Ta, Doamne. Doamne, mă rog pentru cei ce sunt bolnavi, Te rog, adu vindecare, Doamne. Te rog, adu, Doamne, eliberare pentru cei ce sunt încătușați. Rupe orice cătușă a celui rău. Mă rog în această dimineață, în numele Domnului Iisus Hristos, Fiul Tău, pentru că sângele Tău are putere, Doamne. Sângele Tău are putere de iertare, are putere de vindecare. Fă-le toate acestea, Doamne, în numele Domnului Iisus Hristos și adu bucurie bisericii Tale, Doamne, și vrem, Doamne, ca în această dimineață când ne împărtășim cu trupul și sângele Tău să simțim puterea Ta, să simțim iertarea Ta, să simțim binecuvântarea Ta, cercetarea Ta, Doamne, în numele Domnului Iisus Hristos m-am rugat și Îți mulțumesc, Tată, prin Duhul Sfânt. Amin. Poți să-i partea aceea, Domnului, tot aceea care a botezat în apă și nu se pune la parte vreo biserică și conștiința e de dragă în acest sens. Ca să facem deosebire între cei ce iau cina Domnului și cei ce nu iau cina Domnului, cei ce iau cina Domnului îngenunchează la celălalt cu locul pe bănci. Să trecem la jatea cu toții. Amin.